Hei, salutare tuturor, sunt Cătășa să prezint primul episod din avioane, de fapt din Lego. Vreau să vă spun că am încheiat seria din cum să desenezi oruri și am început-o pe asta o să pun pe săptămâni, deci uitați. Avem aici avionul meu, maxim de 1 minut o să fie. Bun, avem aici aripa, din asta monitor, arme, din astea, da, tot ce se poate. Deci avem un avion, da? Bun, și cam asta a fost. La revedere lume, bye bye și ne vedem data viitoare. Bye. Like, comment și din astea, bye bye.